Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de Sam. Astăzi mi-am cam bătut record la postat. Am postat 4 episoade plus ăsta. Deci ar veni 5 episoade. Deci, da. Puteți și pe un like, da. Nu mă supăr. Și ce mai faceți, băi, prieteni, băi? Sunteți bine, sănătoși? O să mă duc să-mi iau de la dealership un BMX, deoarece, dacă cumva poliție, bla bla bla, chestii pe acolo, știți voi, să am acolo un BMX în caz de orice și să dau regaluri, după care o să mă duc să văd cam cum stau cu gift, dacă mai pot da sau când pot da sau sper să mai pot da, nu știu, sincer, la cât am dat, dar, na, sper că totuși. Astăzi am avut o zi mai liberă și iar am putut posta 5 episoade, da, și astea, episoadele astea și pentru mâine, deoarece mâine v-am spus că nu o să pot posta, deoarece trebuie să-mi plus cam toată ziua și, na, și pentru ziua de mâine. Acum să luăm, nu știu ce să iau, are BMX sau mountain bike, nu știu. Asta e bike-ul, mountain bike-ul și BMX. La viteză sunt cam aceleași. Totul mountain bike-ul, că îmi place mai mult, o să-l iau. Și pun următoarele culori. Dar nu știu, stați așa să uite. Că mai cunosc care culoare. Nu să văd. Da, o să iau așa și pe mă duc și o schimb la car color. Bun, nu e nicio problemă asta. Bun. Ăsta cred că e al meu. Da. Da, bun. Mi-am luat și mountain bike-ul ăsta de care chiar aveam nevoie, deoarece niciodată nu știi când vine copul și el lasă fără permiză apoi. Bun, acum o să mergem până la Ghetif să vedem dacă o să iau, după care mă duc la car color să bag culorile care îmi plac mie. Da, bun, ok. Bun. O să încerc să-i fac la mountain bike-ul ăsta mulți kilometri ca să fac kilometri, deoarece e un mountain bike-ul, dau ca kilometri face, nu știu, 30 ca parcă, nu, că mai face pe aia 30 ca sau ceva, acolo o să fie. Bun, să mergem până la Get Gift, să vedem. Bă, ce e aici, bă, frate, bă. Bă, ce retardat, bă! Deci ați văzut că m-am împins fix cu spatele. Acolo se intru în alt. Dacă te uiți la clipul ăsta să-mi suștu. Așa ca să știi și tu. În avantpremieră. Ăla m-am împins fix ca și nabul în spate, dar na, tot inima ăștia mai ies. Dăm ăsta bani de PC și gata, îți boș. Și au PC, bă, ce știți voi, bă? Ne jucăm Sam? Însă trebuia să mai duc încă o dată la Gear să mai ia. What the fuck? Ok, driver. Ce e asta? Am luat un achievement, așa.
să zicem, da. Și încă aștept rank up, dar din păcate nu prea cred că o să primez, deoarece deja am vreo 16 zile, 17 aici și cred că o să fie rank automat, părerea mea. Nu știu, vedem. Na. Dacă aș lua rank, aș fi foarte fericit, dar nu cred. Faza e că după ce începe școala, nu prea cred că o să rămân în facțiune, deoarece n-am timp de raport, mai ales că o să am raport de rank 3, care e 60 de puncte și nu cred că o să pot, și așa, decât să, na, să fie ceva probleme, să-mi plătesc FH-ul cu FV-uri, chiar n-are rost. O să ies, nu e nicio problemă, dar când am bușit, oare mă întreb, mă enervează. Trebuie să-i dau RR, bun. Abare, că nu pot aștepta, ce copii. Bun, acum o să explodeze, sper să explodeze, să nu se bugheze. A, explodează, da. Bun. Să vedem unde din mult îmi bate, dacă mai e pe aici sau aici, bun. Să vedem dacă putem lua gift-ul, să vedem. O, bă! Și că dau mașini gratis după ăsta, așa să ne înghesuie aici o lume, frate. Bun, să vedem. Bun. Deci nu pot. O să mai încerc încă pe la 7 fix, poate pot atunci. Nu știu, nu mai știu sigur la ce ori l-am dat. Bun. Mergem acum la bizul de cat color să vedem. Așa mai trebuie cu doamne. Bun, o probez că este că nu intrat. Discutat tot, ranșa. Doamne. Așa, da, uite, în fapt, e foarte inteligent. Deschis, dacă pot să spun așa, un giveaway și da, puteți participa și la 10 comenturi o să fac proști cum să nasc. Mergem la calcul, după care încheiem, deoarece am filmat 10 minute și de-au jos casa, am filmat am filmat eu numai o oră, cam așa pe clipuri, dar faza că a mai trebuit să închid, că trebuie să plec undeva, bla. Și sper să ating suma de 100 de abonați cât de rapide și, na, eu sper, dar nu prea cred că o să ating așa de rapid, dar la 50 de abonați o să fie primul giveaway mare, dar la 100 o să fac un giveaway, cred că extrem, deci rămâneți aproape, abonați-vă și o să vedeți cam în ce constă acel giveaway la 100 de abonați și la 50. Bun. Haideți să mai băgăm florile, după care închidem, că acum cred că 10 minute. Și nu, desigur, rămâne să ne vedem la următorul episod, care o să fie, cred că